800 de angajați ai AllServMin intră în șomaj de astăzi, însă asta în cel mai fericit caz. Sunt însă situații în care unii dintre lucrătorii societății vor rămâne pe drumuri pentru că nu îndeplinesc condițiile de a primi acest drept social. Oamenii sunt nemulțumiți și susțin că vor continua protestele dacă situația nu se va soluționa favorabil. Contractul până pe 1 august. De ce ne-a angajat și ne-a făcut contract până în 2014, 28 februarie? De ce și acum ne dă acasă fără șomaș, fără nimic, ne dă ca pe gunoi așa? De ce? Ne dea bonurile, e munca noastră să ne dea bonurile de masă, că e munca noastră să scrie un contract specifică. Să ne țină la serviciu până ni se termină contractul de muncă. Eu termin tot în 2014 pe 28 februarie. Nu am cu ce la bloc, cu ce să trăiesc. N-am drept la șomaș, n-am drept la nimic. Trebuie să se facă ceva cu noi, nu să ne arunce în stradă ca pe niște gunoaie. Nu am decât 7 luni la firma asta. Venim să predăm echipamentul, că de azi nu mai lucrăm, să încetează activitatea. Azi. Nu prea aviz, nu nimic. Plecăm de aici, până nu vine domnul Ciurer. Nu avem ce pune pe masă. Să vină cine vine, să vină să vadă ce face cu noi. Ne-a mințit, am făcut dosare că avem pământ de la Lamina, că ne ia altă societate. Și șeful de sector rovinare al firmei ridică din umeri cu privire la ceea ce se întâmplă cu angajații AllServMin. Activitatea societății s-a încheiat cu 31-7 de ieri. De astăzi nu avem contract de prestări servicii. Oamenii au rămas, cei care au avut contracte intră în șomaș, ceilalți au rămas fără rol de muncă. Eu sunt în zona rovinare. Deci pe zona rovinare, deciziile sunt la Târgu. Secretarul general al USMO, Gheorghe Tăgan, a precizat că situația firmei nu este una tocmai bună, ea aflându-se în reorganizare judiciară. Acesta este motivul pentru care s-a recurs la măsurile luate. Din cei 380 de angajați ai firmei, 225 nu vor putea beneficia de ajutor de șomaj pentru că nu îndeplinesc condițiile. Noi am sperat că contractul de prestări de serviciu cu SDM-ul să fie prelungit până la 31 decembrie 2013. La această firmă am angajat foștii disponibilizați din minerii și energie și oamenii cu probleme sociale, cu anchete făcute la nivelul primăriilor, la nivelul autorităților județene, cu conducerile subunităților minere. Societatea AllServMin aparține sindicatelor miniere și a prestat servicii pentru minerit, dar CE Oltenia nu are înnoit contractele.